Câtă înțelepciune în aceste cuvinte. Mărit să fie Domnul. Numai noi să luăm seama. Urmează o rugăciune de mărturisire și de mijlocire înaintea Domnului pentru cauzele noastre. Voi citi un verset din Ieremia, capitolul 15, versetul 17 și voi împărtăși o meditație cu dumneavoastră care să ne îndemne la rugăciune. Ieremia 15 cu 17. Aici profetul spune așa: n-am șezut în adunarea celor ce petrec ca să mă veselesc cu ei. De frica puterii tale am stat singur la o parte, căci mă umpluseși de mânie. Amin. Meditația mea pentru rugăciune se intitulează Influența cuvântului Scripturii sau cuvântului Domnului. Potrivit acestui verset, sunt patru lucruri pe care trebuie să le observăm în viața noastră ca și reacția noastră și ca răspuns al nostru la prezența cuvântului în sufletul nostru, în mintea noastră, în inima noastră. Și primul aspect, prima reacție, primul răspuns este separare. N-am șezut în adunarea celor ce petrec, spune Ieremia. Dacă vrem să ne asculte Domnul, noi trebuie să fim oameni care să ne separăm de păcat. Cuvântul Domnului ne spune în 2 Corinteni 6 cu 17: ieșiți din mijlocul lor, zice Domnul, al celor răi, al celor păcătoși. 2 Timotei 2 cu 19: oricine rostește numele Domnului să se ferească de fără de lege. Trebuie să avem o viață marcată de prezența Evangheliei în inima noastră, în mintea noastră. Și aceasta ne cheamă la separare de ce este rău. Al doilea lucru pe care îl vedem aici la Ieremia este, pe lângă separare, singularitate. Am stat singur deoparte. Uneori trebuie să rămânem singuri. Este o expresie printre noi ce toată lumea face așa. Adevărul este că nu toată lumea face. Tu și cu mine putem să nu facem. Putem să facem voia lui Dumnezeu, nu să facem păcatele pe care le face toată lumea. Pentru că vrem să fim binecuvântați de Domnul, vrem să fim ascultați de Domnul, vrem să ne răspundă la cererile noastre, să ne ierte păcatul, să ne vindece neputințele și bolile noastre. De aceea ne trebuie singularitate uneori. Ioan 16, cu 32, Mântuitorul Iisus Hristos spunea către apostolii săi, în noaptea în care a fost arestat, pe nedrept, pentru păcatele noastre. În noaptea aceasta, spunea Iisus, toți veți găsi în mine o pricină de potignire, veți fugi fiecare la ale lui și mă veți lăsa singur. Însă, nu sunt singur, căci Tatăl este cu mine. Asta este marea noastră mângâiere. Și atunci când suntem singuri, nu suntem singuri în sensul absolut al cuvântului. Suntem împreună cu Dumnezeu, a cărui prezență face toată diferența în viață. Glorie Domnului! Pe lângă separare și singularitate este solemnitate. N-am șezut în adunarea celor ce petrec ca să mă veselesc. Traducerea fidelă spune: n-am stat în adunarea celor răi ca să batjocoresc. Oriunde este Domnul, trebuie să fie o atmosferă solemnă, nu de batjocură, de laudă, de adorare, de înălțarea numelui Lui. Și de fapt, unde nu este Domnul? Este cu noi în mașină? Este cu noi în avion? Este cu noi în restaurant? Este cu noi în adunare? Este cu noi în casă? Este în orice loc. De aceea consideră locul acela un loc solemn. Aduceți-vă aminte de Iacob, este în pustiu. Și când în sfârșit se trezește din somnul în care a avut și o vedenie cerească, spunea: cât de înfricoșat este locul acesta și eu n-am știut. Aici este poarta cerului. Poarta cerului este în orice loc. Accesul tău și al meu la binecuvântare este în orice loc, frați și surori. Oriunde putem să fim ascultați, cu cât mai mult în casa lui Dumnezeu. Solemnitate. Și apoi ultimul, al patrulea, este sfințenie. Căci mă umpluseși de mânie. Când spune Ieremia aceste cuvinte, nu spune că el a început să se mânie și să se bată cu cei prezenți. Nu.
Și vrea să spune că prezența păcatului i-a întărâtat Duhul. Cum va spune Luca despre apostolul Pavel la Atena, în 17:16. Când a văzut idolatria din Atena, ce s-a întâmplat cu Pavel? I s-a întărâtat Duhul în el, de mânie la vederea acestei idolatrii. Lumea noastră este o lume idolatră, o lume care îl neagă pe Dumnezeu. Dar în lumea aceasta, Duhul lui Dumnezeu ne spune așa, cine-i sfânt să se sfințească mai departe. Și atunci, dacă ne sfințim mai departe, auziți în concluzie și apoi vă chem la rugăciune ce spune Domnul Dumnezeu în Isaia 57:15. Eu sunt cel sfânt și locuiesc în locuri sfinte, dar sunt cu cei cu inima și Duhul zdrobit. Dacă facem un loc sfânt aici, în casa de rugăciune, aici se prezintă Dumnezeu cu puterea Lui. Și în această dimineață avem nevoie de această putere pentru iertarea noastră, pentru binecuvântarea noastră, pentru vindecarea neputințelor noastre. Și de aceea vom intra în rugăciune de mărturisire și rugăciune de mijlocire. Nu uităm să ne uităm la lista aceasta mare pe care o avem cu cereri de pretutindeni, dar în mod special în această dimineață ne aducem aminte de sora Mihaela Pop, de fratele Mitică Muț, care a fost operat. Ne rugăm de asemenea pentru o rudenie de-a noastră din Cluj, operată cu cancer geta sofronie. Nu uităm să ne rugăm pentru sora Mia Crăciun și pentru fratele Traian Crăciun, ne urmăresc și se bucură ori de câte ori îi aducem înaintea Domnului. Ne bucurăm cu și ne rugăm cu familia Ostafe, care sunt cu noi în dimineața aceasta și au trecut prin tot felul de încercări și intervenții medicale, însă mai mare decât doctorul și mai mare decât toți aceia care sunt specialiști, ziși într-un fel, este Dumnezeu. El este specialist în toate lucrurile. La un singur cuvânt este vindecare divină, să umble pe ape, la un singur cuvânt cel rău este trimis în adânc înainte de vreme, la un singur cuvânt se coboară peste tine și peste mine bucuria mântuirii și bucuria Duhului Sfânt. Și eu am nevoie de rugăciune și de suportul dumneavoastră, pentru că marți voi pleca în România la conferința Vocea Creștinilor și de acolo, sigur, evangelizări în București și apoi în Italia pentru 4 zile. Am nevoie de sprijinul Domnului și de însoțirea lui Dumnezeu, pentru că nu mă duc în numele meu, mă duc în numele Domnului Iisus Hristos. Dacă sunt alte cauze pe care vreți să le amintiți înaintea Domnului, printr-o ridicare de mână, mâna dreaptă înspre Domnul. Haideți să intrăm în rugăciune, în mărturisire și în mijlocire. Haleluia!